Ca să putem cânta la cobză, ca să putem folosi instrumentul, avem nevoie să facem ceea ce se numește acordajul cobzei. Cam la mai toate instrumentele cu corzi, ne vom folosi de un acordor sau fie de o aplicație de acordat, aplicație pe telefon. Îmi puteți spune care sunt grupurile de corzi în forma lor, în starea lor liberă? Re, la, re, sol. În regulă, avem aici o cobză acordată. În cazul în care una dintre note nu coincide, de exemplu, voi lua un re, care nu coincide cu reul cu celălalt re, ne vom folosi fie de acordor, fie de auzul muzical al fiecăruia.